Iată-ne, estimați telespectatori, în partea a doua emisiunii Fotoliul cu Ghimp. Invitatul nostru de astăzi este domnul Lucian Haiuș, președintele PNL Hunedoara și în același timp deputat PNL. Domnul Haiuș, am vorbit despre mai multe aspecte. Vă pregătiți în acest moment pentru campania electorală. Având ca obiectiv clar câștigarea președinției Consiliului Județean Hunedoara. Bun, câștigarea alegerilor. De către Adrian David. Bun, vedeți, la legile locale au un specific. Alegerile locale înseamnă fiecare localitate. Așa. Va avea un primar, va avea un consiliu local. Nu vin nici în fața dumneavoastră, nici în fața celor care ne urmăresc să spun că vrem să câștigăm alegerile locale. Când spui că câștigi alegerile locale, fiecare s-ar gândi că s-ar putea să câștigi peste tot. Nu. Acum, nu se va întâmpla lucrul ăsta. Noi avem, Partidul Național Liberal astăzi are 34 de primari în județul Hunedoara. Eu îmi doresc să ajungem la 40. Deci câți aveți? 34. 34 și obiectivul este 40. 40. De ce 40? 40 avea. De ce 40 aveam în 2016? Aha. Nu că este o cifră rotundă sau ceva. S-au pierdut primarii. Îmi doresc să ajungem la 40 de primari din 69 de localități, cât are județul Hunedoara. Iar, bineînțeles, o încununare a acestor rezultate va însemna câștigarea președinției Consiliului Județean de către domnul Adrian David și o majoritate formată în jurul Partidului Național Liberal în cadrul Consiliului Județean. De ce spun că lucrurile sunt cumva atipice la alegerile locale? De ce? În cazul, de exemplu, pentru domnul Adrian David vor vota Partidul Național Liberal, alegătorii, votanții, simpatizanții, Partidul Național Liberal, a Uniunii Salvați România, a USR-ului, a UDMR-ului, a PNCCD-ului, a Forului German și mâine probabil o să vă anunțăm și încă un al șaselea partid care îl va sprijini pe Adrian David la președinția Consiliului Județean. O parte din aceste partide vor avea listă separată un pentru Consiliul. Un partid cunoscut? Da. Deja în furfie urechile. Da. O parte din aceste partide vor avea lista lor de consilieri județeni și alegătorilor vor vota lista și vor vota pe Adrian David la Consiliul Județean. În alte localități, fiecare poate din aceste partide o să aibă câte un candidat la primăria localității, cu care se vor concura între ei și doar unul va câștiga. Corect. Dar eu mă bucur pentru că Adrian David a reușit să câștige sprijinul la 5, urmează la 6 partide, care îl vor sprijini cu tot ceea ce se poate în această competiție, împotriva cui? Împotriva PSD-ului. Adică ne luptăm cu partidul care este astăzi la butoane, la manetă, la conducerea Consiliului Județean. O luptă nu ușoară, dar o luptă în care avem foarte multe argumente în favoarea noastră. Pentru că n-au făcut nimic. Mă pregăteam să vă servesc cu una și vă servesc. Da, da. Chit că suntem amici. Prieteni, m-au spus, dar vă servesc. Ați spus înainte de asta fără a încerca să, Doamne ferește, avantajez pe altcineva. Pentru mine bătălia electorală din județul Hunedoara este foarte interesantă și sunt tare curios cum se va sfârși. Acum dumneavoastră o să spuneți se va sfârși că noi câștigăm. Sper că vom câștiga. Acum servesc. În prima parte a emisiunii spuneați de domnul Nistor că eu am la 70 de ani și așa mai departe. Acum spuneți că vă bateți PSD, cu PSD-ul. De fapt, vă bateți cu domnul Nistor, care e un om la 70 de ani. Candidatul PSD-ului pentru președinția Consiliului Județean în județul Hunedoara este Laurențiu Nistor, care, da, se dă Dumnezeu sănătate, dar are 70 de ani. Deci ați prins ideea. Nu este o idee, este un lucru pe care, este o realitate pe care o știu toți hunedorenii. Dacă mă întrebați personal, ca de la președinte de organizație la președinte de organizație, ca dumnealui fiind președintele PSD-ului, mie mi-este greu să înțeleg și mă pun eu peste 15, am 55 de ani, o să împlinesc în noiembrie 55 de ani, deci peste 15 ani să vin să candidez la președinția Consiliului Județean sau la o primărie. Eu vă garantez că la vârsta aia nu o să mai candidez la nimic și o să fiu retras frumos acolo un bătrânel care va sta lângă colegii mei. Un senior. Un senior. Dar de spun, mie îmi place. Eu abia aștept să ajung și eu să dea Dumnezeu să fiu sănătos, să ajung acolo. După o viață de muncă,
gândiți-vă, și eu mă întâlnesc și vorbesc, mai ales în ultima perioadă în Orăștie, după ce am reușit acel amendament la lege și cei din Orăștie, care au trăit 30 de ani în Orăștie, vor fi pensionați cu 2 ani mai repede datorită poluării remanente din acea zonă. Vorbesc cu foarte mulți pensionari. Nu vă imaginați câte bucurie văd în ochii lor când spune, domnule, nu o să mai ies la 65 de ani, o să ies la 63 de ani. Da, vai, domnul deputat, să vedem Dumnezeu sănătate, deci ies cu 2 ani mai repede. Iar un politician nu se mai vrea ieși dus la pensie. Păi care e diferența între omul care a lucrat, nu știu, la un strung, la o tâmplărie, a lucrat pe un șantier și un politician? Păi mi se pare normal că vine un moment în viață când toți trebuie să acceptăm că trebuie să ne oprim din activitate, că putem să facem multe, multe alte lucruri pe care nu le-am făcut în viață, pentru că erai prins cu altceva, iar ca lider de partid, pentru mine este foarte important să creez, să sprijin, să promovez tineri care să vină să ducă mai departe Partidul Național Liberal sau în cazul unui Partidul Social Democrat. Dar la 70 de ani eu în continuare să mă văd șeful suprem, liderul absolut, nu pot. Eu nu pot. Asta este educația mea și am citit de 10 ori, 100 de ori mai mult decât a citit domnul Nistor. Eu cred că este punctul lui toți. Pentru mine etalonul cel mai bun este mama mea. Dumnezeu de sănătate, are 76 de ani. Deci e cu 6 ani mai în vârstă decât domnul Nistor. Și cu care vorbești, care aș zice și ea, vai mamă, dar pe mine mă dureau picioarele la 70 de ani, de nu mai puteam, după stat 40 ceva de ani de muncă la o mașină de cusut în fabrica de blănuri Vidra. Mai râd cu ea că facem, de câte ori mă duc până în cămare și nu știu după ce borcan m-am dus și mă întorc înapoi în bucătărie și mă duc, stai că trebuie să iau bulionul, nu trebuie să iau castraveții murați. Bun. Mă, vârsta și viața este un lucru de care nu trebuie să ne fie rușine, că îmbătrânim, că murim, e în firesc. Dar ca lideri trebuie să ai grijă să crești generații, să promovezi oameni, pentru că e cea mai mare eroare politică pe care o face o persoană care conduce la un moment dat o organizație și în final poate nici nu politică, deci de orice natură acea organizație, să gândești că tu ești veșnic. Chiar nu cred că gândește cineva așa. Păi, credeți că... Din păcate, ceea ce văd eu, da. Dar nu la dumneavoastră, ziceți. Eu nu și garantez și pe emisiunea acestea o să rămână... Rămâne, dacă eu am talentul de a le păstra pe toate. Și haideți să spun, și la mine nu sunt doar vorbe, sunt fapte. Uitați-vă, Adrian David, 38 de ani, sprijinit pentru a câștiga și eu sunt convins. La primărie aveți candidatile. Da, haideți să vă spun, primăria Gioagiu, da? O primărie în care se dau niște lupte și niște atacuri împotriva candidatului PNL incredibile, de ce? Sinul dumneavoastră. De ce? Da, păi bun. Ați mai spus asta într-o emisiune. Nici nu e rușine, da. Eu m-aș bucura ca să mai pot să fiu naș la mulți tineri de acum înainte, pentru că este un lucru creștinesc. Eu sunt un creștin ortodox, nu mi-este rușine cu acest lucru, mă duc la biserică. Poftiți? Mă cu tot dragul. Puteți să punem în direct dacă mă invitați, sunt acolo. Are 40 de ani. Un om tânăr care merge mai departe. Adi Benteu la Dobra, 36 de ani. Cel mai tânăr candidat al Partidului Național Liberal, Andrei Perneș la Uricani, 28 de ani. Da. Avem pe lista de consilieri județeni pe locuri eligibile. Tineri la 31 pic de ani. Întotdeauna, și aici pot să-mi confirme colegii mei din finanțe pe care i-am condus 12 ani și în Hunedoara și pe toată regiunea de Timișoara. Întotdeauna am promovat șef servicii, directori ajunți, șef de administrații județene, oameni tineri, oameni cu 10 ani mai tineri decât mine, tocmai în ideea de a crește, de a evolua profesional și când vine momentul să preie conducerea. Cum și acum, la Direcția Regională a Finanțelor Publice la Timișoara, este unul din foștii mei directori adjunți, un băiat la 44 de ani. Băiat tânăr, 20 de ani lucrați în finanțe, la care n-ai ce să-i reproșezi. Da. Asta este gândirea, asta este mentalitatea mea. Poate că greșesc eu. Poate că are dreptate domnul Nistor.
la 70, la 80 de ani în continuare să fie, nu știu, mi și văd în cizme, pe șantier, mic greu. Eu nu mă văd. Și credeți-mă că sunt un om și mă cunoașteți, un om care fac foarte mult sport, da, care practic sport extrem. Nu mă văd făcând lucrurile astea și nu este normal să le fac. Spuneați că din 34 de primării câte aveți acum, eu vă propuneți 40. Există varianta, sunt curios ce să-mi răspundeți, să pierdeți vreo primărie? Și dacă da, care anume? Bun, în politică și în alegeri întotdeauna există. Întotdeauna există. Există primari foarte buni la care simțiți nu ai... Simțiți că aveți probleme undeva? Probleme majore nu. Și de ce vă spun asta? Nu ca să încurajez o primarie, ci sunt rezultatele obținute la europarlamentare anul trecut și la prezidențiale anul trecut. Toți primarii liberali au câștigat și au câștigat zdrobitor în localitățile pe care le conduc aceste două ture de alegeri. Ăsta este un prim semn că, într-adevăr, sunt apreciați de către comunitatea pe care o păstoresc. Iar de ce spun că putem să mai câștigăm încă vreo 6-7 primării? Pentru că am câștigat de două ori la rând alegerile în aceste primării. Și nu mă spărați, un primar de comun, un primar de oraș mic. Județul Hunedoara nu este un județ care să aibă un urban mare. Nu are. Deci noi avem urban mic și comune, da, care oamenii de acolo se cunosc între ei. Modul în care faci politică, în care faci campanie electorale, diferă de la, nu știu, de la Giurgiu la Timișoara. În Timișoara se face într-un fel, la Giurgiu se face în alt fel. Diferă la 40 de kilometri distanță. Diferă între, nu știu, Petroșani și Ploiești, două municipii. Diferă între, da? Petroșani, sau între Deva, și Deva sau între Petroșani, da, și Hațe. Dar având comune și urban mic, oamenii se cunosc între ei. Nu poți să faci campanii mediatice puternice când ăla știe, nu știu, Nea Gheorghe îl știe pe Ovidiu Vlad, tot cea de George, de când era copil. Bun, s-a născut la Boage și acolo. Să încerci să-i speli imaginea. Foarte puțin reușești, pentru că faptele pe care tu le-ai făcut de-a lungul vieții, oamenii ți le știu. Corect. Oamenii ți le știu. Și atunci diferențele la voturi nu o să fie semnificative între ce s-a obținut la europarlamentare și la primul tur. Turul 2 la prezidențial este altceva. Acolo au rămas două persoane. Mă ierte Dumnezeu acum, vorbind de o femeie. Era greu să votez cineva pe Dăncilă. Dar la turul 1 unde a fost toate... A votat-o. Nimeni nu-i perfect. Dar la turul 1 unde a fost fiecare partid cu candidatul lui s-a disipat și atunci îți dai seama de factorul politic, de fapt, și de influența pe care o are un lider de organizație, liberal sau PSD-ist, într-o localitate unde el acolo își coordonează activitatea. Și atunci eu de asta sunt încrezător că vom câștiga cel puțin încă 6 localități față de ce avem astăzi. Pot să întreb care sunt cele 6? Da, puteți, pot să vă dau chiar mai multe, în care chiar ne luptăm și serios ca să le câștigăm. Dar înainte de a spune cele 6. Nu 6, haideți să vă spun mai multe. Ia spuneți. Haideți să o luăm de acolo așa pe rând. În Urican ne batem cu și Buhăiescu ca niciodată, nu mai doarme noaptea. În Petrila, eu zic că domnul Păducel are șanse mari și pe sondajele pe care le avem are șanse mari să câștige. Hațegul câștigăm. Acolo Hațeg e o chestie, un lucru mai ciudat, pentru că primarul în funcție liberal nu mai candidează. Deci putem spune că suntem de la zero fiecare dintre noi. Trecem după aceea la nivel orașul Giurgiu, unde eu sunt convins și dumneavoastră veți fi surprins că veți observa că vom câștiga. Luăm după aceea comuna Rapold. Viceprimarul liberal stă foarte, foarte bine în sondaj, a câștigat zdrobitor cele două ture de alegeri. Sunt convins că Mircea Magda va câștiga alegerile. Comuna Turdaș, la fel cu viceprimarul liberal, sunt convins că va câștiga detașat. În Mărtinești, de asemenea, avem un candidat foarte bun care poate să câștige. La Vața, unde este cumva pariul meu personal. Când am preluat organizația PNL din județul Hunedoara și am făcut o analiză să cunosc oamenii, să văd cei... La Vața, PNL-ul Liviu Lință a pierdut alegerile la 3 voturi. În fața Luminului. 3 voturi. Păi alea 3 voturi. Luminul, da? Alea 3 voturi. E clar că el a câștigat alegerile. 3 voturi. Primarul în funcție ți le fură în vreo 9. Cum adică 9. Ți le fură? Haideți să vorbim, bineînțeles că... Cum adică ți le fură? Foarte simplu, dar nu știți cum se fac la alegeri. Pe cum? Când ai 5 din 7 într-o secție de votare, imediat îți schimbă două buletine de vot dintr-o
steag când altul sau ți le mișcă. Nu suntem copii de ieri de astăzi. Da, da, și nu se mai întâmple anul acest, pentru că o să avem oameni care îi pregătim de 6 luni de zile ce trebuie să facă în secțiile de votare. Peste tot, în tot județul. Aha. Nu se va întâmpla niciunde. Avem o șansă foarte mare la Baia de Criș. Avem o șansă foarte mare la Ribița. Am ajuns deja la 11 și mai sunt. La Ribița, mai zic unii scuze. Că e dictatură pe acolo. Că... Da, de 20 de ani. Vine momentul. Păi nu, la Ribița s-a pierdut la 36 de voturi în 2016. Bun, acum 36 nu cred că le-au schimbat. Nu, nu, 36 de voturi. Nu-i mult, nu-i puțin. Da, nu știu. Când nu le ai mult, 1000 și ceva de oameni care votează. Nu-i mult, nu-i puțin. Dar totuși este o luptă strânsă și deja am ajuns la vreo 11 localități. Ne luptăm foarte tare și avem o șansă foarte bună, tot așa câștigând și europarlamentare și primul tur la Vețel și la Dobra. Am ajuns la 13 localități. Da, interesant. Sunt pronosticurile pe care le faceți dumneavoastră. Da, da, și haideți să vă spun, și eu le fac ca un economist. Nu pot, matematic, nu pot, exact, nu pot să mă rup de profesia pe care o am, nici măcar în politică. Nu vin, cum ar fi venit un om politic care e de 30 de ani în politică, spune, doamne, câștig în 15 localități. Am 13-14 unde am șanse clare și eu vin și spun cinstit, domnule, în 6 câștig. Să demnez o câștig în 10. Că nu mă supăr. Da. Ați luat un primar de la PSD, cel de la Sarmisa, Getuza. Nu am luat niciun primar de la PSD, s-au întors înapoi în Partidul Național Liberal. Haideți să vă spun, Adi a fost 12 ani viceprimar liberal, da, la Sarmisa Getuza. În 2016, niște promisiuni de a fi lăsat să candideze, n-am mai fost lăsat, că să mai vreau un mandat, că nu-mi place să discut ce au făcut colegii mei sau colegul meu care a condus partidul la momentul respectiv. Omul s-a dus, a candidat de la un alt partid, a câștigat, nu s-a regăsit niciunul. El este liberal. Aia a fost. De când a început politica, el numai în Partidul Național Liberal a stat. Bun, în afară practic, de practic el, s-a întors înapoi în Partidul Național Liberal. Ați mai să mai luați pe cineva? Domnul, avem vreo surpriză acum la depunerea candidaturilor? Domnul să Simion, vedem că... Orice fost liberal care din motive de relații personale cu conducerile de-a conducerile Partidului Național Liberal de-a lungul timpului în județul Hunedoara a fost nevoit să își caute o platformă pe care să candideze din altă parte, este binevenit înapoi. Păi dar când mai vine? Că de azi săptămâna aceasta. Încep să se depună candidaturile. Cine vine, domnul Heinz? Cum a lăsați și dumneavoastră să putem discuta și la în emisiunea de luna viitoare. Păi să fie... Da, de fapt e prină campanie electorală. Ce mai? Atunci discutire cu candidatul. Da sau nu, poate că mă invitați înainte de a începe campania electorală, că nu stabilim așa emisiunile. Bun, atunci hai să luăm altfel, să vedem. Da, vor mai veni liberali care din anumite motive adică au jucat... actual PSD-iști sau la alte partide. Sau de la alte partide vin la noastră. Care au fost liberali. Și mulți ani înainte. Încep să-și facă deja depunerile de candidatură pe PNL? Au început? Ce existent e, Simon. Păi, dar nu vă scăpați de mine. Au început sau nu au început? Adică ce e așa greu? Nu vi cer cu nume și prenume. Bineînțeles că da. Nu mă bag eu în... Deși am tot dreptul ca jurnalist să încerc. Știți? De câte ori v-am spus eu la emisiunile dumneavoastră că rolul meu sau ceea ce am vrut eu să fac când am preluat conducerea organizației județene, să stabilizez decăderea și deziluzia care exista în Partidul Național Liberal în 2016, când s-au pierdut alegerile locale, am pierdut 10 primari, am pierdut președinția Consiliului Județean. A trebuit să țin unită această organizație, care era dezbinată și împrăștiată în toate părțile, că îmi doresc să mi-aduc înapoi toți liberalii care au plecat din cauza fuziunii cu PDL, cauza unor relații personale cu liderii partidului, că sunt motive diverse, da? Să-i aduc înapoi și să pregătesc acest partid ca la alegerile din 2020 de la locale, respectiv pentru Consiliul Județean, să aibă cea mai mare șansă să câștige aceste alegeri. Nu numai de dragul de a le câștiga, pentru că eu am încredere și știu ce oameni există în Partidul Național Liberal care pot să facă foarte, foarte multe lucruri bune pentru județul Hunedoara. Bun, maxim, și acest lucru l-am făcut. Sunt, maxim.
Vreau să mai întreb două lucruri și de asta dăm bătăi, ca să spun așa. Nu pot să trec peste ceea ce s-a întâmplat în Valea Jiului când a venit Orban. I-am spus-o și în revista presei, am văzut filmările, numai că absolut întâmplător, din greșeală... O spuneți dumneavoastră sau o spun eu? Nu, o spun eu și dumneavoastră am confirmat sau nu. Deci pe surse și văzând, cred că am recunoscut niște oameni. Orban a fost, deci toate ziarele, toate televiziunile titrau că Orban a fost huiduit. Mă rog, a uitat el cum se numea Mina, nu știu care... Lonea, da. Lonea, dar da, știi, dar știți de ce? Nu, nu. Nu știu de ce. Haideți să vă spun. Mă interesează, nu, adică acum eu deja am ajuns să cunosc foarte bine Valea Jiului. Mina Lonea are de fapt Impetrila. Așa. A, și mi-a să în Petroșani. Nu, nu, eram în Petroșani și multă lume încurcă. Sau, de exemplu, Mina Livezeni în Petroșani. Da, uite, și le încurci. Dar, în schimb, Mina Lupeni se numește Lupeni și în Lupeni. Bun, Mina deci Vulcan se numește Vulcan și din ce am văzut în imagini care n-au apărut la televizor și n-au apărut nici pe astea, am observat că erau două sau trei voci care strigau. Nu trei, cred că erau mai multe. Trei persoane, da. Bun. Unul, eu l-am identificat ca fiind un fost sau actual lider de sindicat. Și care a fost cel mai recalcitrant, el a zbierat tot timpul. Care a zbierat tot timpul. Al doilea, l-am identificat ca fiind un primar buhăit, care la un moment dat și angajase cartica pe la... Primarul de la Uricani, care a zbierat și el. Al treilea, nu știu cine era. Mai era o persoană în vârstă, a treia, dar care de două ori, cred că așa, sub impulsul celorlalți. Haideți să vă spun, știți ce-i... Bun, mie mi s-a părut noi, și acum vă țin partea că nu am niciun de motiv. Ce? Dar mie mi s-a părut unul lider de sindicat, doi primar, să țipi când omul ăla care reprezintă statul român vorbește o lipsă Simion, de... Înseamnă, îmi permite și îmi cer scuze, nu știți tot. Păi nu știu tot, că eu n-am acest fost acolo, spun cu nume, nu am, pentru că lucrurile trebuie spus așa cum sunt. Acest lider de sindicat care este ieșit la pensie, îl cheamă Pădureanu, mă rog. Și fiica dumnealui, cu totul și cu totul întâmplător, lucrează la postul de televiziune al lui domnului Costel Avram. Păi dar cu totul și cu totul. Domnul Costel Avram vreun post de televiziune. Ne întrebați în Valea Jiului toată lumea. Știm că este al... Mă rog, că este direct... Haideți să vă spun, îmi cer scuze, nu este a domnului Costel Avram, ci este controlat direct sau indirect de către domnul Costel Avram. Mă rog. Iar fata domnului Pădureanu lucrează acolo ca și redactor de știri. Fie sănătoasă. Ce să mai zic? Astea sunt lucruri care au fost regizate. Vedeți, Capital TV, diferența dintre noi, liberali, și PSD, este de la cer la pământ. A fost doamna Dăncilă în Valea Jiului. Credeți că noi nu puteam să trimitem nu doi oameni, poate 20, să o huiduie pe doamna Dăncilă? Păi și ce? Nici o clipă nu ne-am gândit și nici nu am făcut așa ceva. Pentru că acolo a fost prim-ministrul României. Că se numea doamna Dăncilă, era prim-ministrul României. În momentul în care eu, ca liberal, aș face un asemenea gest, înseamnă că aș desconsidera funcția de prim-ministru al acestei țări. Și nu pot să fac acest lucru. Bun, ultima întrebare. Dar PSD-ul n-a avut nicio reținere, n-a făcut-o la Lupeni. N-a făcut-o la Lupeni, unde era primar PSD, ca să zic ei, domne, nu noi, a făcut-o la Petroșani, unde era un primar liberal. Este, face parte, da, în final erau din... Erau trei oameni acolo. Erau trei oameni, atâta, trei oameni. Minute, domnul Heiuș, și vreau să atingem și punctul ăsta. Weekendul acesta, în mormântări de clavecin, de... COVID. Nu de COVID, de domnule, de alupie. Cum îl cheamă? Pian, interlopul, nu știu ce. Sute de oameni acolo, polițiști și jandarmi la poartă, în condițiile în care știți care sunt regulile. Mi s-a părut absolut jenant și sfidător. Sper să urmeze o anchetă. Două secunde, că nu asta e întrebarea. Ba da, întrebarea și aici mea, poate ar trebui multe lucruri clarificate. Întrebarea mea este când va începe statul, guvernul român, să ia averile acestor interlopi, acestor oameni care până nu de mult erau... Să vă dau un răspuns. Erau pe... să vă dau un răspuns care vă place. Știu la ce răspunde. Știți când vom face verificările astea? Când voi fi eu ministru de finanțe. Da? Da. Adică oameni care până nu de mult luau ajutor social cu vile de milioane de euro și așa mai departe și este mașini de 10.000 de euro. Este unul din lucrurile pentru care îmi doresc să am încrederea colegilor mei să fiu numit vreodată ministru de finanțe. Primul lucru care ar fi acea direcție de control a marilor averi ar trebui să-și facă treaba. Da. De ce a fost poliție și jandarmerie? Vă dați seama că
ținând cont că a fost asasinat, am văzut și eu pe la televizor, nici nu mă prea uit la chestiile astea, a fost asasinat acel individ, vă dați seama că putea să iasă, cine știe, să împuște oamenii pe stradă. Ce a ieșit? Cânta salam la capul lui și dădeau ăștia cu euroi. Statul, într-un fel, trebuie să asigure protecția. Dar nu la o astfel de manifestare. Pentru a evita posibile lupte de stradă. Ce ar fi însemnat să se fi trezit 2-3 cu mitraliere, cu pistoale, să meargă să împuște unii pe alții pe acolo. Nu poți să lași așa ceva. Nu problema, vreau să zic ceea ce haideți să vă spun, zic. Problema este mult mai gravă. Cum s-a putut în acești 30 de ani, pentru că aceste clanuri de interlopi nu au apărut de ieri, nu au apărut de un an, nu au apărut de 2 ani, pentru că au apărut în decursul acestor 30 de ani. Statul român a greșit și n-a făcut nimic ca să încerce să ține sub control statul, o asemenea... Știți vorba, statul român. Statul nu. Sunt eu. Nu. Statul român, indiferent cine a condus, statul român a greșit, pentru că nu a luat, când apărea o asemenea mică celulă infracțională, trebuia din start destructurată. Bun. Ce să vorbim mai mult de atâta când știți că PSD-ul a desființat organizația PSD din Ilfov, pentru că a constatat că erau jumătate din ei erau interlopi. De săptămâni, de două săptămâni. Da, erau interlopi. Da, cu cel de la Vrancea, cu cel de la Vrancea care nu și-a luat bacul și era vicepreședintele noastră, ce ați făcut? Știți ceva? Nu, stați puțin. Sunt două lucruri distincte. De acord. Nu, este în continuare președinte la nu știu ce comună. A, la comună. Da, președintele unei comune. Am înțeles. Președintele organizației județene din Vrancea. Parcă președintele organizației județene este un senator, un fost primar, este senator, nu vorbim. Da, domnul, eu n-am nicio problemă cu oameni care au 8 clase, cu oameni care au 4 clase, cu oameni care pot să fie mai fideli, mai onești, mai muncitori, mai implicați decât unul cu 3 facultăți. Da, dar nu-l pun pe funcție, dar nu știu care. Nu. Greșiți total. În politică, despre toate astea, domnule Heuș, oricine are dreptul să acceadă oriunde. Da, dar nu este la conducerea unei instituții care cere, aici vreau să ajung. Dar nicio funcție. Da. Nu este nici, bă, nici nu poți, n-ai facultate, n-ai. Este un președinte de organizație. Nu vreau să intrăm mai mult, că n-are niciun... Știți că sunt primari care n-au facultate. Știți că, știți că domnul Nistor a terminat facultatea la 52 de ani. Bravo lui. Dar nu e rușine asta. Așa. Bine că a făcut-o și atunci. Dumneavoastră, la câți ani ați terminat? Am terminat 2 și la timpul lor. Am înțeles. Domnule Heriuș, mulțumim pentru prezența în emisiune. Și eu vă mulțumesc. Vă mai aștept cu drag și altă dată. Cu tot drag. Spor la treabă. Mulțumesc frumos. Stimați respectatori, Lucian Heriuș, președintele Partidului Național Liberal, a fost invitat la Fotoliul cu Ghimb. O emisiune, ca de obicei, interesantă, zic eu. Rămâneți cu Capital TV. Numai bine.